Candelar, baby, Eva Max, am ascultat la Radio Constanța. A sosit momentul pentru interviul dimineții de luni 24 octombrie. Vorbim despre tulburarea de deficit de atenție și hiperactivitate. Este cunoscută ca și ADHD. Este o tulburare de neurodezvoltare care are cauze neurobiologice. Când vorbim despre ADHD, cel mai adesea ne gândim la copii și mai puțin la adulți. Totuși, incidența acestei tulburări în rândurile adulților este mare și despre ea a vorbit la Radio Constanța doctorul Mihai Zamfir. Este medic specialist psihiatrie și geriatrie, gerontologie și asistent universitar, disciplina fiziologie, Facultatea de Medicină, Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București. Vă invit să-l ascultăm împreună. Bună dimineața la Radio Constanța. ADHD debutează în copilărie, dar studiile arată că până la jumătate din copiii care au avut ADHD continuă să aibă simptome caracteristice la vârsta de adult. Datele arată valori destul de ridicate. Prevalența, adică numărul de persoane din populație care au ADHD în rândul adulților, sunt undeva în jur de 3,4%. Pe un studiu organizat de Organizația Mondială a Sănătății în 10 țări, un alt studiu din America arăta o prevalență de 4,4%. Deci destul de mult, având în vedere că depresia atinge aproape 5% ca valori de prevalență, sunt valori apropiate, deși în practică mai puțin de des întâlnit acest diagnostic. Dar cum recunoaștem ADHD-ul la adulți? ADHD-ul este caracterizat de două grupe mari de simptome. Simptome care țin de inatenție și cele care țin de hiperactivitate, impulsivitate. În ceea ce privește inatenția, aici e vorba de acele dificultăți de a menține atenția pe perioade mai lungi, atenția susținută și atenția într-o discuție, atenția când o persoană se uită la un film sau citește o carte, sau atenția în activități legate de serviciu. Și de aici diverse erori în activitatea profesională, erori în a răspunde la diverse teste sau la examene. Distractibilitatea este un alt simptom important. Persoanele cu ADHD sunt foarte ușor de distras de către stimuli din jur sau chiar de propriile gânduri. Un simptom important care intră la această grupă de simptome de inatenție sunt disfuncțiile executive. Tehnicele sunt puțin diferite, în sensul că se referă la planificarea, organizarea, începerea unei activități, și aici vorbim despre procrastinare, continuare și finalizare, pentru că afectează modul în care își pot desfășura diverse activități. Astfel de persoane pot să amâne în mod repetat începerea unei activități sau să înceapă activități importante la ultima 100 de metri și tot timpul sub presiunea timpului. Pot să apară inclusiv probleme de memorie și persoanele adulte tinere cu ADHD sunt cunoscute și sub această latură ca fiind persoane uituce. Uită unde își lasă cheile, uită unde își pun acte și trebuie să facă un efort pentru a le identifica. Persoane care sunt descrise ca fiind amețite, zăpăcite sau dezordonate, dezorganizate, când de fapt este vorba de niște dificultăți de atenție sau disfuncții executive. Revenim și la cealaltă grupă de simptome, cea de hiperactivitate, impulsivitate. Aici vorbim în primul rând de hiperactivitatea fizică, motorie, tendința unei persoane de a mișca tot timpul din degete, de a foșni degete, de a se juca cu părul, de a bate din picioare și de a nu putea să stea așezat pe perioade mai lungi de timp. Iar legat de impulsivitate, aici discutăm de simptome care țin de nerăbdare, intervenția în discuțiile cu ceilalți, faptul că are tendința să nu aștepte să-și termine fraza un interlocutor, să intervină peste el sau chiar să apară diverse dispute verbale la situații destul de minore. Domnule doctor, dar cum se manifestă ADHD-ul la studenți? Aici este o grupă specială de pacienți cu ADHD, pentru că facultatea, universitatea reprezintă o perioadă de solicitare maximă a atenției și a capacității de organizare. Acestea, dacă au fost solicitate mai puțin în perioada școlii generale sau a gimnaziului, a liceului, în facultate solicitarea este maximă și pot să apară astfel de probleme de atenție mult mai clare. În timpul
învățatului, care este pe perioade lungi și trebuie să fie susținut. În timpul participării la cursuri, unde poate sunt alte așteptări acum de la un student decât de la un copil, și toate acestea duc la apariția de probleme, de dificultăți, care poate să însemne examene neluate, repetarea unui an universitar, sau de multe ori asta se poate întâmpla inclusiv prin dificultatea în a încheia facultatea, și unii pacienți chiar au tendința aceasta să înceapă mai multe facultăți și să nu le finalizeze. Care sunt cauzele și factorii de risc pentru ADHD și cum se pune diagnosticul de fapt? ADHD este considerată o tulburare de neurodezvoltare. Dezvoltarea unor anumitor funcții, structuri de la nivelul creierului. Componenta biologică este foarte importantă. Aproape jumătate din familiile, din părinții pacienților, copii cu ADHD, prezintă și ei ADHD, cel puțin unul dintre părinți. Deci o încărcătură biologică foarte importantă. Factorii sociali joacă și ei un rol important. Factorii stresori din copilărie pot să accentueze simptomatologia de ADHD, pe când un mediu suportiv poate să atenueze sau să compenseze din simptomele de ADHD. Diagnosticul se stabilește în echipă, medic, psihiatru și psiholog. Este un diagnostic care se face în mai multe etape, pentru că pacienții adulți cu ADHD au mai multe tulburări mentale asociate. Majoritatea, 80%, au o altă tulburare asociată și până la jumătate au încă alte două tulburări mentale. Depresie, anxietate, tulburare bipolară, tulburare de personalitate, adicțiile iară sunt destul de frecvente până la un sfert. Deci e un proces de diagnostic, de evaluare mai complicat. Este dorit să înceapă cu o evaluare psihiatrică și mai departe completat de o evaluare psihologică țintită pentru ADHD, dar și pentru alte comorbidități, alte tulburări care sunt puse în evidență în timpul evaluării psihiatrice. În ce constă tratamentul pentru ADHD? Tratamentul principal, din punctul de vedere al eficienței, este cel medicament. Aici, vestea bună este că această tulburare ADHD poate fi tratată aproape complet în majoritatea cazurilor. Tratată însemnând dispariția acestor simptome de inatenție, hiperactivitate, impulsivitate sau oricum ameliorarea lor semnificativă. Și de fapt, tratamentul medicamentos pentru ADHD este unul dintre cele mai eficiente tratamente din psihiatrie și în mare este și bine tolerat. În afară de acest tratament medicamentos, sunt folosite și diverse intervenții psihologice bazate pe principiile psihoterapiei cognitiv-comportamentale și, în plus, în multe țări există ceea ce se numesc accommodations, care sunt, de fapt, niște adaptări la nivelul mediului fizic sau la nivelul mediului social, care au rolul de a compensa toate aceste dificultăți produse de ADHD. Constanța.